Mini-vlog, cum arată o zi de-a mea având propria mea afacere online pe Amazon și însărcinată în 8 luni. La sfârșitul zilei îți arăt cât am vândut și cât am generat în total în ultimele 5 zile. Zilele mele nu au o rutină fixă și cred că exact asta este libertatea pe care ți-o oferă să lucrezi online de acasă. Poți să-ți organizezi ziua în funcție de prioritățile tale, dar asta vine și cu o mare responsabilitate. Nimeni nu spune ce ai de făcut, așa că trebuie să fii foarte organizat și să ai prioritățile foarte clare. Am învățat pe drum că o afacere îți schimbă viața, dar odată cu ea trebuie să te schimbi și tu. Mi-am început ziua punând la punct toate lucrurile importante din afacere. Am verificat ultima comandă care merge spre depozitele Amazon și stocul disponibil. Ca să înțelegi mai bine cum funcționează, eu nu țin produsele acasă și nici nu trimit comenzile. De asta se ocupă Amazon, iar eu gestionez totul online. Apoi am răspuns la mesajele elevilor și oamenilor care se formează alături de mine. Îmi place să fiu la zi cu rezultatele lor, fiindcă și eu cândva am pornit din același loc și cu aceeași dorință, să-mi schimb viața. Apoi a venit momentul preferat al porcușorilor mei de Guinea, mâncărică, iar după ce am mâncat și eu, recunosc că am avut nevoie de un mic pui de somn unde ni s-a alăturat și Jackie. Îi mulțumesc lui Dumnezeu fiindcă am avut o sarcină sănătoasă și plină de energie, dar în ultimele zile mă simt puțin ca un urs în hibernare. Între timp, ce mă pregăteam să mergem la Ikea, am primit și notificările de plată. Amazon a făcut transferul pentru vânzările din ultimele zile și au intrat și câteva plăți comerciale de la clienți. Astăzi am ales în sfârșit pătuțul fetiței noastre, iar apoi am luat cina, iar seara când am ajuns acasă am verificat și rezultatele zilei. Am încheiat ziua cu aproape 500 de euro în vânzări, iar de luni până vineri am trecut de peste 1500 de euro în vânzări. Am învățat că rezultatele nu mereu merg în linie dreaptă, dar cine continuă avansând, chiar și cu pași mici, garantat ajunge acolo unde își propune. Important este să nu uiți niciodată de ce și pentru ce ai început.